Salutare, dragilor! Astăzi testez Yamaha TNR 700 World Ride. Sunt pe aici, pe lângă Brebu, pe lângă Câmpina și pe lângă Valea Doftani. M-am tot plimbat prin zona aceasta superbă să testez această motocicletă. Am mers cu ea pe drum, am mers cu ea în afara drumului, iar astăzi vreau să vă prezint tot ce am simțit eu la această motocicletă, ce mi-a plăcut și ceea ce nu mi-a plăcut. Și bineînțeles o să discutăm un pic și despre cum se compară această motocicletă față de modelul standard, da? Față de TNR 700 normal. Și începem testul de astăzi, practic, cu un test în off-road. Mă asigur aici că nu vine nimic. Am ieșit pe drumul acesta de macadam. Mă ridic în scărițe, pentru că na, sunt pe un TNR 700 totuși. Pot să vă zic din prima că poziția este destul de faină. Se simte foarte bine peste aceste bumpuri. Da! Ne distrăm cu TNR 700 în off-road. Practic mergem la pădure. Bun! Clar, motocicleta îmi place foarte mult, este foarte capabilă în off-road. Habar n-am unde duce drumul ăsta, dar îmi place. Ce tare am sărit acolo! Da, da! Motocicleta este foarte capabilă. Chiar dacă are 220 de kg, 225. Merge bine. Îmi place așa să-i mai dau un pic, mai pleacă un pic de spate pe pietrișul ăsta. E drăguță, foarte jucăușă. Bun, ăsta a fost un test rapid în off-road cu această motocicletă. Mi-a plăcut. Trebuie să recunosc că se simte super bine. Se simte chiar super fain. Acum trebuie să găsesc un drum on-road. După cum puteți vedea, motocicleta accelerează chiar foarte, foarte bine. Se așează decent și pe curbe. Are cauciucuri mai mult de off-road decât de stradă și chestia asta se simte. Ce să zic, nu are foarte multe chestii tehnologice pe ea. Motocicleta este foarte bărbătească așa, da? Are ABS, se poate dezactiva, ceea ce e super tare. Cu o singură apăsare de buton ai scăpat de ABS, mai ales în off-road te ajută destul de mult. On-road e preferabil să-l ții activ. Pe drum, motocicleta asta se simte foarte ok. Suspensia este puțin cam fermă din punctul meu de vedere, da? Și te doare un pic fundul. Cutia de viteze pe această motocicletă funcționează excelent. Schimbi aproape fără să simți niciun efort. Deci îmi place enorm de mult cutia de viteze pe care au făcut-o cei de la Yamaha pe motocicleta asta. O altă chestie care îmi place este răspunsul la accelerație, care e foarte liniar. Nu te surprinde aproape deloc. Și un alt lucru foarte bun este faptul că, deși motocicleta vine oarecum cu o putere mai mică față de concurență, nu simți cumva că ai avea nevoie de mai multă putere.
Acum sunt în treapta a 5-a, doar am tras un pic de tot de gaz și imediat am accelerat, însă acum trebuie să frânez pentru că altfel o să lovesc aceste făcuțe și facem lapte praf, cum s-ar spune. Da. No, deci revenind, îmi place foarte mult cum accelerează, elasticitatea motorului este foarte bună, nu trebuie să schimb des, e exact ce trebuie, ce te-ai aștepta. Nu vibrează aproape deloc. Pe mai toată plaja de turație motorul ăsta are foarte, foarte puține vibrații. Deci comparat cu tot ce am testat în anul ăsta și anul trecut, pot să spun că asta e motocicleta care vibrează aproape cel mai puțin, da? Deci aproape pe deloc. Surprinzător. Îmi place foarte mult acest lucru pentru că la drum lung e foarte obositor. E foarte obositor să-ți vibreze ghidonul sau scărițele sau șaua. Te enervează, da? Te enervează la drum lung, pentru că dacă mergi 6-7 ore cu motocicleta și în continuu mâinile tale vibrează, când ajungi acasă nu o să mai poți să ții nici măcar o linguriță de ciorbă în mână. Acum suntem pe urcarea de Balti, nu? Și îmi place cum se simte pe curbe motocicleta. Bine, trebuie să o iau mai ușurel pentru că cauciucurile pe care le am pe această motocicletă în momentul de față sunt orientate cumva mai mult către off-road decât către on-road, iar lucrul ăsta se simte. Ce priveliște superbă! Da! Perfect! Exact pentru genul ăsta de plimbări este această motocicletă. Să te duci în locuri frumoase. Bun, am ajuns la Paltinu, dragilor. Ce-mi place să mă oprim în locuri din astea frumoase, cum este aici la barajul Paltinu, la Valea Doftani și la Brebu. Bă, deci îmi place foarte mult motocicleta asta, cum se simte atât pe drum cât și în afara lui.
tocmai am testat Yamaha Tenere 700 World Ride. Aceasta este o versiune îmbunătățită a modelului standard de Tenere 700 și tocmai ce a apărut anul acesta în 2022. Iar eu am această motocicletă astăzi la test datorită celor de la East Bike Câmpina, cărora vreau să le mulțumesc din tot sufletul că mi-au dat această bijuterie să o pot testa astăzi toată ziulica. Am mers în off-road, am mers on-road și m-am distrat practic cu motocicleta asta prin toată zona Câmpina, Brebu, Paltinu. Am urcat în partea asta spre Valea Doftanei și frate, m-am plimbat. Deci m-am plimbat prin toată zona asta superbă de aici, de la Câmpina, iar în momentul de față am oprit pe marginea drumului, undeva lângă o pădure și vreau să vă povestesc câteva chestii despre motocicletă. Păi, în primul și în primul rând, lucrurile care s-au modificat la această motocicletă. Avem un rezervor mai mare care sporește autonomia motocicletei de la 350 de km la aproximativ 500 de km, ceea ce este o îmbunătățire destul de mare. Designul care l-au făcut la acest rezervor este foarte interesant pentru că ai cumva două capace de rezervor și poți să pui benzină în amândouă și cumva rezervorul se va umple pentru că ambele rezervoare comunică între ele, da? Deci practic este de fapt un rezervor mai mare cu două capace. Este foarte interesantă, să zic așa, alegerea de design, da? Mie mi-a plăcut și arată cu totul altfel față de orice altă motocicletă. Nu prea am văzut motociclete cu două capace la rezervor, ceea ce e interesant. Apoi, lucruri care s-au îmbunătățit și trecem la lucrurile care contează. Și anume, vreau să vă povestesc despre suspensii, da? Pentru că avem suspensii noi. Atât pe față, cât și pe spate avem suspensii noi care au o cursă mai mare cu 2 cm. Și pe față și pe spate. Iar chestia asta ridică cumva și garda la sol cu vreun centimetru jumate, dacă nu greșesc. Bun, după suspensii, o altă chestie care s-a modificat și cred eu că este destul de importantă este parbrizul motocicletei, care este mai mare decât cel standard. Iar chestia asta îți oferă o protecție mai bună la vânt, mai ales pentru cei care preferă să meargă mai mult pe autostradă sau fac foarte multe drumuri întinse la viteze mai mari. Și vorbind de parbriz și de protecția la vânt și vreme rea, mă întorc înapoi la acest rezervor care, fiind mai mare, crește cumva suprafața din fața motocicletei, da? Și îți acoperă mult mai bine picioarele și genunchii și te protejează, bineînțeles, mult mai bine de vânt sau de ploaie. Un lucru care, din nou, cei care fac mai mult touring îl vor aprecia cu siguranță. Și ultima diferență față de modelul standard pe care vreau să mai menționez este faptul că această motocicletă vine și cu un amortizor de voblaj. Acesta are undeva la vreo 15 poziții de reglaj, iar chestia asta poate să-ți îmbunătățească destul de mult comportamentul motocicletei în anumite situații așa mai interesante, ca să zic așa. Iar asta au fost lucrurile bune. Haideți acum să vă zic și de lucrurile rele la această motocicletă și anume faptul că este mai grea cu 15 kg, iar chestia asta se simte un pic. Se simte un pic, dar nu foarte, foarte mult. Nu știu, acum fiecare judecă altfel kilogramele astea în plus. Personal, față de modelul standard, eu zic că diferența nu este foarte mare, da? Adică o simți așa un pic în anumite situații, în special în off-road, dar nu e ceva care să te sperie foarte mult. Dar, din nou, chestia asta este subiectivă pentru fiecare, așa că, mergeți, luați-o la test și vedeți cum vi se pare chestia asta. Acestea fiind spuse, haideți să vorbim un pic la capitolul ergonomie și să vă arăt un alt lucru care s-a modificat și care nu este chiar super pozitiv, și anume înălțimea șeii. Haideți să vă arăt cum arăt eu la 1,85 m pe această motocicletă. Ating așa cu vârfurile jos, da? Nu ating cu toată talpa, trebuie să aplec un pic motocicleta ca să pot să o țin cu toată talpa. Însă, greutatea fiind mai mult jos decât sus, mi este ușor și pot să stau foarte liniștit așa, fără să resimt multă greutate pe piciorul de sprijin. Chestia asta contează pentru că, de exemplu, la TRK 502 sau la Africa Twin nu mă simțeam la fel de sigur cum mă simt cu acest Yamaha Tenere World Ride. Credeți-mă că este o diferență și eu cel puțin am resimțit-o. Din punctul meu de vedere, stau foarte bine pe motocicleta asta, mult mai bine decât pe multe alte motociclete care le-am testat anul ăsta și, după cum vă ziceam adineaura, acest rezervor chiar te protejează foarte bine, după cum puteți vedea, de vreme rea, de vânt, de ploaie, de ce vreți voi. Este foarte util din punctul meu de vedere faptul că este așa mai lată, da? Bun, dragilor, astea fiind spuse, hai să vă răspund la o întrebare. Și anume,
să merită upgrade-ul de la TNR 700 normal la TNR 700 World Ride? Depinde. Și anume, dacă vrei să mergi foarte mulți kilometri fără să alimentezi, da? Să beneficiezi de rezervoarele astea mai mari, dacă îți place să faci mai mult touring decât off-road, atunci, într-adevăr, motocicleta asta este pentru tine, pentru că a fost îmbunătățită în așa fel încât să-ți ofere un avantaj mai mult la touring. Însă, dacă deja deții un TNR 700 și n-ai nimic de reproșat, atunci nu cred că e musai să o cumperi pe asta, din punctul meu de vedere. Bun, dragilor, asta a fost tot pe ziua de astăzi. Sper că v-a plăcut acest clip și dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați ca să ne revedem cu bine data viitoare. Pa! Sună într-un fel motocicleta asta.